Salutare oameni buni, sunteți pe canalul La Pescuit cu Alex și astăzi vom face o partidă de 24 de ore pe complex piscicol Milotina 1. Pescuiesc pe standul 21, trebuia să pescuiesc pe standul 23, am rezervat locul de săptămâna trecută, am sunat și ieri și alaltăieri, a spus că este în regulă și când am ajuns pe baltă mi s-a spus că este cineva pe loc. Din păcate, administrația nu prea este serioasă. Voi face o nădire din spomb cu porumb și boili surtari. Canadă, voi folosi două tipuri de TTX, unul de apă rece și unul de la Spartan. Așa arată și rezultatul. Lansetele sunt pregătite, am nădit. Pe cea din stânga am o montură cu lead core cu plumb pierdut și o bilă tare squid căpșună de 20. O voi lansa exact acolo, la 22, unde este acel panou alb. Pe aceasta am o montură cu năditor și o critic echilibrat squid prună cu rig. Aceasta tot cu rig, tot o squid prună
Și aceasta cu rig, un pop-up de miere. A doua o voi arunca la acel copac roșu. A treia între acele balize. Și a patra înspre acel panou alb. Între timp s-a luminat de zi, este ceasul 8, e destul de ceață pe baltă, nu prea se vede malul celălalt. Din păcate nu am avut nicio captură aseară și acum de dimineață le-am schimbat. Am făcut o altă abordare, imediat să vă și arăt. Pe cea din stânga am aruncat undeva pe acolo, pe la mijloc. Pe aceasta din dreapta o voi arunca acum. Am pus o bilătare de 18 cu frankfurter picant și un săculeț cu 3 bile. O voi arunca unde e bușteanul acolo, în malul celălalt pe acolo, am nădit mai devreme. Pe aceasta am un rig cu critică echilibrată squid prună, aruncată în malul celălalt, cum v-am spus și mai devreme, în dreptul la 22. Și aceasta e tot cu un rig de miere de 14, aici aproape, de fapt pe la mijlocul bălții. Sper să revin și cu o captură. Deocamdată nu ai nicio trăsătură, în schimb bunicul l-a luat. Îl mai cântărim? Ar trebui? La undiță. Da? Stai. Uite ce zeamă. Vezi?
ajuns și la finalul partidei. Din păcate n-am avut nicio trăsătură. A fost o partidă destul de ghinionistă. Am avut vreme extremă. Aseară eram cu combinezon, 3 tricouri, 4 hanorace, vestă, geacă și acum sunt pielea goală. M-am plimbat și eu pe baltă și pe capătul celălalt s-a prins. Eu sunt pe locul 21, de la 1 până la 11. S-au prins câteva bucăți la apă mare. Am văzut că de săptămâna viitoare se răcește vremea. Poate cu puțin noroc peste 2 săptămâni se încălzește iar. Și voi reveni să vedeți adevărata mea valoare. Mă voi apuca și eu să le strâng. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un subscribe și un share și noi sigur ne vom revedea data viitoare. Pa!